Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Taur. Să vedem despre ce este vorba, dar nu înainte de a vă mulțumi tuturor celor care faceți parte din comunitate. Vă urez să aveți o lună minunată, iar dacă ești pentru prima dată aici, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Voi vedea înainte care este situația la nivel de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să descoperim ce ne spune energia în cărțile oracol de tarot, dar și în cea a talismanelor. Debutează luna iulie la nivel energetic cu retrogradarea planetei Neptun, iar pentru voi toată această energie se va acumula în zona casei a 11-a. Asta înseamnă planurile de viitor, asta înseamnă grupurile sociale din care faceți parte, idealurile voastre, gândurile voastre cele mai înalte, dorințele, să spunem, și anturajul, prietenii. Tot aici regăsim și popularitatea. În acest context, o perioadă de retrogradare a planetelor ne duce către reevaluare și către introspecție. Ne face să mai analizăm odată planurile de viitor, anturajul, ce vrem noi să facem, ce oameni avem în jurul nostru, pentru că arhetipul peștilor ne vorbește cumva despre izolare, dar și despre un sacrificiu inutil pe care poate îl facem. Alocăm timp, spațiu și energie pentru niște oameni care s-ar putea să nu mai merite efortul și energia noastră. Tot aici, în casa 11-a, se regăsește acum în retrogradare Saturn, tot în Pești, și ne ajută să ne reevaluăm și el planurile de viitor. Cumva ne întoarcem cu picioarele pe pământ. Parcă se termină mirajul. Privim mai lucid, mai realist realitatea în care trăim și ne facem noi planuri de viitor sau avem oportunitatea să știm mai clar unde stăm, alături de cine stăm, cum ne poziționăm față de ceea ce vrem să facem. S-ar putea să ajungeți la concluzia că unele lucruri nu mai sunt de actualitate. Mai apoi, tot pe această dată, Mercur își începe tranzitul prin Leu, iar pentru voi se activează spațiul locativ, familia, trecutul, zona aceasta a casei, zona proprietăților. Leul este semnul generozității, cel care ne inspiră, ne aduce bucurie. Iar Mercur, planeta intelectului, a gândirii și a comunicării. Vă puteți întâlni în această lună cu foarte mulți oameni la voi în casă. Mai exact, să primiți vizite. Sau pur și simplu vă simțiți mai bine la voi în casă, mai optimiști, aveți planuri în legătură cu spațiul locativ, vă reconectați cu părinții sau poate voi în poziția de părinte cu ai voștri copii. Lucrurile tind să fie calme, să vreți și să căutați compania familiei, să vă distrați în familie. Vă pot apărea acum daruri de la familia voastră, oamenii sunt generoși cu voi sau cei cu care locuiți. Va fi mai multă voie bună și mai mult optimism aici. Mai apoi se produce pe 6 iulie luna nouă din Rac. Se activează curiozitatea, se activează casa a treia, cea care ne vorbește despre ce facem noi în mod recurent, activitățile noastre zilnice, despre cursuri, idei, informații pe care le putem accesa acum, călătorii pe distanțe scurte, rudele, cartierul, comunitatea în care locuim. Aici s-ar putea să aveți acum dorințe noi, intenții noi, să vă apropiați mai mult de rude sau să vreți să călătoriți mai mult pentru că asta vă ajută la dezvoltarea personală, la vindecare. Căutați acest confort emoțional sau poate faceți drumuri pe distanțe scurte pentru a vă vedea cu rudele, cu familia, cu neamul, pentru că această lună iulie aduce în prim plan familia și emoțiile, bunăstarea, siguranța noastră emoțională. Mai apoi zeița frumuseții Venus îi se alătură și a lui Mercur, acolo la voi în casă, unde puteți atrage resurse materiale. Venus în Leu este o energie magnetică. Leul înseamnă strălucire, abundență, prosperitate, exuberanță, viață bună. Iar Venus, bani, relații, confort, senzualitate, așadar spațiul vostru locativ sau viața voastră de familie înflorește. Puteți atrage resurse financiare, lucrurile între voi și partenerul de viață sunt mai armonioase ca oricând, sau pur și simplu puteți participa la evenimente de familie, puteți fi invitați la diverse petreceri.
Tot aici s-ar putea să vă vină ideea să cumpărați o casă nouă sau să faceți un schimb. Toate aceste lucruri sunt de bun augur, pentru că odată pe an ne bucurăm de acest sezon al leului, care vine cu optimism și cu voie bună. Ne orientăm către exterior cumva, poate petreceți timp în grădină, poate faceți lucrurile care au tot fost amânate, dar este cu voie bună și cu realizări multiple. Apoi pe 20 iulie, Marte, cel care guvernează inițiativa, determinarea și voința, își începe tranzitul prin Gemeni, la voi în casa a doua, acolo unde vorbim despre bani, resurse, despre lucrurile pe care pun eu preț. Gemenii sunt arhetipul comunicării, al curiozității. Ei vor informații. Și uite cum vă împinge acum Marte către descoperirea unor noi modalități de a face mai mulți bani. Sau puteți avea parte de negocieri, să vă interesați despre această zonă financiară, să faceți niște cursuri care au legătură cu educația financiară. Puteți avea parte de tot soiul de mici bonusuri. Să fiți atenți însă, pentru că energia gemenilor este una foarte rapidă și mutabilă. Poate fluctua. Pe semne că aveți nevoie de bani, uite, vă intră în cont, îi cheltuiți, rămâneți fără, iar vă intră în cont și tot așa. Încercați să vă asigurați un nivel de stabilitate în această lună pentru a trece cu bine peste ce s-ar putea întâmpla aici. Pentru alții dintre voi poate veni cu mers la interviu, cu ceva public, să mergeți la conferințe, unde să vă creați o rețea de grupuri de oameni care să vă ajute să vă dezvoltați, să aveți parte de mai mult succes. La fix o zi după se petrece cea de-a doua lună plină în Capricorn, pe casa voastră nouă, despre care am vorbit. De această dată, această lună albastră se petrece la 21 de grade, închide ceva și închide pe plin. Sunteți mulțumiți de ceva sau trageți o concluzie care acum vă ajută să dormiți liniștiți noaptea. Această casă a noua vorbește despre studii înalte, filosofia vieții, credințele voastre, străinătatea sau ceva chestiuni legale. Este nevoie să încheiați ceva, se încheie un capitol pentru a începe altul, este de foarte bun augur pentru că s-ar putea să reveniți cumva acasă, să vreți să vă mutați, să vreți să vă schimbați locul sau să accesați niște informații legate de spiritualitate pentru că v-ați schimba perspectiva și punctul de vedere. Este o lună plină care va avea ca efect așa și perioada lunii septembrie, când Pluton se va întoarce din Vărsător în Capricorn pentru a finaliza. Mai șterge odată praful acolo unde n-a fost clar ceva pentru noi. Aici în casa a noua, dacă vreți vreo relocare, aveți timp până atunci să vă gândiți. Funcționează, nu funcționează, să nu fiți totuși imprevizibili, pentru că Marte din Gemeni s-ar putea să vă dea așa un zvâc și să omiteți câteva detalii din vedere. Sigur că la o zi după, pe 22, și Soarele se alătură acolo în tandem în Leu planetei Venus, dar și planetei Mercur și este foarte multă voie bună la voi în casă. Toată lumea este bine și este fericită sau pur și simplu vorbim aici despre voința voastră. Ce vreți voi să faceți la voi în casă? Veți fi ascultați, veți fi vizibili. Există acest potențial să vă puteți îndeplini niște dorințe care au legătură cu părinții voștri, cu trecutul vostru, cu spațiul locativ, să vă reconectați așa cumva cum voi în copilărie sau este o bucurie de copil. Aveți tot soiul de interacțiuni și de viziuni în această lună care vă încântă sufletul, vă fac inima să bată în piept de bucurie. Apoi energia se schimbă când Mercur pe 26 iulie începe tranzitul prin semnul Fecioarei, iar pentru voi se activează casa bucuriei vieții și a copiilor și a copilului interior, casa 5-a, dar și casa care ne vorbește despre dragoste, despre creativitate, despre riscuri. Fecioara este un semn foarte organizat și foarte tactic. Execută conform planului. Cumva veți dori să fiți mai organizați în chestiunile care îi vizează pe voștri copii sau să acționați voi mai matur, mai precaut, mai prudent în chestiunile amoroase. Dacă vreți acum să porniți proiecte noi la nivel de creativitate, veți urma niște pași sau este necesar să urmați niște pași pentru că puteți avea succes. Sau va fi important în următoarea perioadă pur și simplu să fiți foarte organizați în chestiunile legate de casa a 5-a. Este o casă foarte norocoasă, este ca și când vă calculați norocul. Sau mai bine spus, riscuri calculate.
Este benefic acest tranzit aici în casa a 5-a, dar cu riscul calculat. Riscați cât să vă bucurați sufletul, dar fiți deopotrivă și maturi, precauți. În aceeași zi, Chiron începe perioada de retrogradare în Berbec, iar pentru voi acest lucru se produce în casa a 12-a. Chiron este rana de abandon, este rana eternului rănit. În casa a 12-a, care ne vorbește despre izolare, despre conflicte de devalorizare, despre neputință, despre inconștientul colectiv și unde ne autosabotăm, care sunt credințele noastre limitative. În timp ce berbecul este independența, identitatea, voința, este verbul a fi, cine sunt eu cu adevărat. Aveți acum foarte multe lucruri de luat în calcul în ceea ce vă privește pe voi în mod direct. Pentru că pot apărea din subconștientul vostru date, prin energia aceea a leului din casa a 4-a, să se întâmple lucruri pe care acum să aveți această șansă să le armonizați, să le înțelegeți, să treceți cu bine peste niște obstacole care v-au stat în drum. Dar v-au stat în drum pentru că asta ați crezut voi, că meritați sau că atât puteți. Aveți acum prilejul să deveniți mai buni, să vă reformați, să fiți mai puternici, să înțelegeți cine sunteți în raport cu ceilalți sau ce se întâmplă în jurul vostru și ce credeți voi în primul rând despre voi înșivă. Vom mai avea desigur niște aspecte importante, cum ar fi conjuncția dintre Marte din Taur și Uranus din Taur, care se va produce la voi pe casa 1, unde puteți șoca prin apariții, pur și simplu, sau poate fi vorba despre schimbarea percepției, să aveți așa o sclipire de geniu, o revelație majoră în ceea ce ține de corpul vostru fizic, de apariția voastră, de identitatea voastră, să se producă niște lucruri care desigur că vă sunt benefice. Atenție să nu vă enervați sau la cei din jurul vostru, să nu vă perceapă poate aroganți sau să simtă că aveți stări fluctuante. Aceste lucruri se pot produce pe data de 15 iulie, atunci se perfectează la grad această conjuncție. Poate fi vorba și despre stima de sine, care pun aici degetul pe rană și va fi foarte important să aveți încredere în voi înșivă. Cum vă vedeți voi, cum vă văd ceilalți, îi lăsați pe ceilalți să vă definească eul autentic. Luna aceasta stă sub lozinca autenticității. Cu cât mai autentici, cu atât mai bine. De asemenea, trebuie să luăm în calcul opozițiile pe axa leu-vărsător, când Pluton, în primul rând, va face opoziție cu Mercur la nivel de mentalitate. Casa mea sau anturajul meu, să fie tot soiul de ultimatumuri sau să fie chestiuni de genul gura lumii sau contează familia mea. Sau ce vreau eu acum în această lume din care fac parte, cum pot să reușesc și eu, cum fac ceilalți să fie bine, să reușească. Sunt o grămadă de mici aspecte despre care vom vorbi pe măsură ce înaintăm în energia lunii iulie. Vă doresc să aveți o lună minunată. Acum să vedem ce ne spune și energia cărților oracol. Echilibru. Această lună va fi depășită în mod evident prin energia arcanei Temperanța, avem numărul 14 aici, dar și prin echilibru. Să știți că frumusețea voastră interioară vă va ajuta, sufletul bun și generozitatea, să tranzitați cu bine această lună. Se pot întâmpla lucruri foarte bune pentru voi în această lună. Să nu vă temeți, indiferent de ce situație ar putea apărea, pentru că se repară și repede. Și aici avem ideea să ne urmăm gândurile. Mercur în leu acolo ne dă încredere și acea încredere vă poate aduce potențialul să vă aliniați la vibrație înaltă, să credeți că puteți avea o casă, o familie a voastră sau să fiți alături de familia voastră pentru că acolo este important să fiți. Numărul 23, avem 5 și 5, schimbări la nivel de familie, în bine, reușite. Poate fi vorba și despre faptul că în această lună veți iradia. Venus în leu ne face magnifici așa pe toți. Veți iradia în ochii celorlalți și asta este bine, mai ales dacă sunteți singuri. Ești o muză, ești o inspirație pentru toți ceilalți. Toată lumea va fi cumva curioasă să vadă poate cum faci tu, cum reușești tu. Să ai grijă totuși și la oameni invidioși, la oameni care... Uite că pentru voi Chiron retrogradează în casa a 12-a, care vorbește și despre dușmani ascunși. Te poți lămuri.
în anumite privințe, ai acces la niște informații la care înainte nu aveai și este tot răul spre bine. Ce ne mai aduce frumoasa luna lui Cuptor? Comunicare. Foarte multă comunicare, remedierea comunicării dintre tine și rude, dintre tine și familia ta, părinții tăi, dintre tine și niște oameni care poate ți-au greșit anterior și acum te poți împăca cu ei. Comunicarea cu sufletul, cu planul eteric, cu eul tău supraconștient și te convingi tu dacă este bine să faci un pas într-o anume direcție sau nu. Este roata destinului aici, o șansă să comunici cu cineva, o șansă să fii omul potrivit la locul potrivit. Și iertare, uite că tot vorbeam, soarele. În primul rând trebuie să te ierți pe tine sau să îi ierți pe cei care te-au creat, te-au format, în cazul în care există provocări la nivel de relație cu părinții. Sau cu ai tăi copii dacă tu ești părinte și o autoritate în viața lor. Și aici este vorba despre miraj. Gândește-te la planurile tale de viitor și reevaluează-le, pentru că apar niște situații care îți pot da de gândit. Și telepatie. Poți comunica telepatic cu cineva sau pur și simplu îți poți dezvolta acest extrasimț, pentru că te va ajuta în lumea în care trăim să funcționezi mai bine și să fii mai stabil, să ai parte de lucrurile pe care tu ți le dorești. Să vedem. Eremitul, regele de monede, turnul, împărăteasa, asul de bâte și 6 de bâte. În această lună te convingi dacă cineva are interese ascunse sau nu. Pur și simplu vei avea parte de o concluzie foarte înțeleaptă în legătură cu un subiect care fie îți dă bătăi de cap, fie în legătură cu niște lucruri la care te gândești tu în mod constant. La nivel de relații. Aici, în ultima perioadă, dacă ai avut provocări cu partenerul de viață și v-ați tot certat, au fost lucruri tensionate între voi doi, din diverse motive, începând cu această lună vei vedea că lucrurile se pot schimba și se pot schimba în bine, pentru că există dorință din partea voastră, reciproc, să vă înțelegeți mai bine, să fiți mai bine. Aici este Venus în Leu, este și luna nouă din Rac care te ajută să pui bazele unei noi idei, unei strategii, a unui lucru nou în viața ta, pur și simplu, și ai o victorie. Este ca și când în această lună ți se dă dreptate, ai tu foarte multă încredere în tine că reușești niște lucruri anume. Poate fi vorba aici și despre o separare. Dacă sunteți în acel punct și nu mai vreți să continuați pentru că vrei să mergi către alte meleaguri, către alte lucruri, alte drumuri. Poate fi vorba și despre faptul că sunteți separați de naționalitate, religie, țară, de niște documente legale și în sfârșit, începând cu această lună, vă puteți vedea, revedea, apropia mai mult. Dacă sunteți singuri în această lună, puteți cunoaște pe cineva, dar este foarte important aici să înlăturați o credință limitativă pe care o aveți și fiecare dintre noi are așa ceva. Dacă sunteți în perioada de separare, v-ați separat recent, în această lună cineva își poate cere iertare, însă persoana aceasta, să știți că o poate face, are gânduri bune și intenții bune în ceea ce vă privește, dar nu prinde și curaj. Greu va prinde curaj, vă va surprinde dacă o va face sau poate fi ceva neașteptat când o face, pur și simplu din întâmplare, mai ales când se produce acea conjuncție dintre Marte și Uranus în Taur. Și puteți sta de vorbă, puteți lua o hotărâre dacă mai încercați odată roata destinului sau nu. Este o lună care are un efect benefic asupra tuturor. Este Uranus care va face și el o quadratură cu Mercur din Leu și aici va fi foarte important să te gândești ce vrei tu de la viața ta și de la o relație pentru a putea emite în univers această dorință, pentru ca cel la care te gândești tu să o poată capta și dacă rezonați să puteți sta la masa discuțiilor. Ce avem aici? Avem moartea și transformarea. Avem 7 de monede, 7 de bâte,
6 de monede și 5 de spade. Atenție la gândurile voastre și la modalitatea în care vă autosabotați, pentru că acesta este Chiron din casa a 12-a, care cumva vă face la exterior să vreți să arătați bine, să fiți bine, să vă îngrijiți, să fiți asortați, eleganți și așa mai departe, pentru că în voi se ascunde o frică și o teamă când vine vorba despre modul în care puteți fi văzuți și percepuți. La nivel de relație aici se schimbă ceva. Puteți ajunge la o concluzie în legătură cu relația voastră, relația din care vreți să faceți parte. Se poate aplana un conflict, lucrurile pot începe să funcționeze din ce în ce mai bine. Este nevoie de foarte multă răbdare aici și de un proces de vindecare al ambilor parteneri. 7 de bâte spune că ești mai hotărât ca oricând să faci ca lucrurile dintre tine și cineva anume să funcționeze. Dacă ești singur, poate apărea în viața ta cineva. E de modalitatea în care faci tu acum lucrurile să se întâmple. Aici există o împăcare, există o apropiere de rude, de familie, de tot ce înseamnă pentru tine originea ta. La nivel de plan material, s-ar putea ca ceva să nu funcționeze, să nu-ți fie neapărat pe plac aici. Parcă ai vrea mai mult, ai vrea să faci mai mult, dar indiferent de cât efort depui, lucrurile în acest moment parcă sunt scurt-circuitate. Este ceva ce nu funcționează și este foarte bine să fii vigilent în această lună, să faci cât poți, pentru că așa este energia, de așa fel. Da, poți atrage mai multe lucruri în viața ta pentru că o ai pe Venus acolo, mai ales dacă lucrezi de acasă, dar cumva vrei să treci peste niște bariere sau ai un plan, dar planul acela s-ar putea să nu se poată îndeplini, cel puțin acum, în acest moment. Atenție la niște pierderi financiare, atenție că există aici un pericol, un semnal de alarmă într-o anumită privință. Nu spun că se și întâmplă, dar spun că pot apărea interferențe, pot apărea niște schimbări care să-ți displacă. La nivel emoțional, aici există foarte mult stres, există epuizare, există din nou niște lucruri pe care ai vrea să le faci, pentru care trebuie să lucrezi foarte mult. Atenție la sănătatea ta. Dacă ești foarte orientat pe carieră și pe lucru, s-ar putea să ajungi să fii foarte izolat. Da, poți avea parte de planul acesta financiar unde lucrurile îți merg bine, dar deopotrivă pe planul emoțional aici, pe cât de mult succes ai, pe atât de departe să fii de întemeierea unei familii, și când se produce luna nouă acolo pe casa a treia, să fie fix acel moment în care să schimbi un pic această perspectivă pentru a putea ajunge în echilibru, pentru a putea avea tot ceea ce îți dorești, nu doar bani sau carieră sau afirmare. Luna per total este una foarte bună, care îți aduce în prim plan conștientizări de care poți avea parte în tot ceea ce am enumerat anterior. Uite, undeva depui un efort prea mare și s-ar putea să fie prea mult. Și cu toate că tu faci mult într-o anume direcție, nu obții rezultatele pe care ți le dorești, pentru că trebuie să eliberezi acea energie, să te liniștești puțin, să îți aloci spațiu pentru suflet, pentru odihnă, pentru regenerare. Relații. Poate intra în viața ta cineva, te poți întâlni cu cineva, poți avea parte de o împăcare, potențialul există, dar dacă s-ar întâmpla acum, ați sări la atac, v-aș certa și atunci trebuie să te gândești dinainte. Bun, dacă s-ar întâmpla, ce aș spune? Aș ierta, aș accepta, aș putea să merg mai departe știind anumite date despre partenerul de care m-am despărțit. Relațiile de familie. Aici pot fi mici discuții, dar una peste alta, uite că fiecare va contribui în mod egal în această lună și asta vă va ajuta pe voi, vă va degreva pe voi de niște responsabilități și de niște sarcini. Și totul la vedere pe masă. Este o lună a deciziilor importante, mai ales că retrogradează și Neptun acolo. S-ar putea să iei o decizie de schimbare a planului de carieră, să știi, pentru că Saturn se uită așa înapoi către casa a 10-a. S-ar putea tu să ai niște studii sau să fi pornit pe o direcție, să fi schimbat direcția pe parcurs, dar totuși ceea ce faci acum să nu fie de viitor și să reconsideri aceste aspecte importante, pentru că îți apar niște semne din astea de întrebare. Mai fac asta, nu mai fac asta? Este o lună bună, exact cum am spus, per total, care îți poate aduce concluzii
importante. Vedem la nivel de relații. Uite, poți cunoaște pe cineva în călătorie sau este acea idee de relaxare. Cu cât ești mai relaxat, cu atât zona aceasta a relațiilor, indiferent de statutul tău actual, va fi mai bună, mai ușoară pentru tine în această lună. Să vedem la nivel financiar cu Marte în Gemeni. Angajăm. Îți cauți un serviciu sau poți să reconsideri cariera, profesia, locul de muncă actual. S-ar putea să ai nevoie de oameni în jurul tău care să te ajute pentru că ești copleșit. Sau poate fi vorba despre faptul că îți poți găsi un alt loc de muncă și se poate să-l găsești rapid, să-ți apară o oportunitate la care înainte nu te gândeai. Și aici vorbește despre a lucra de acasă. S-ar putea să îți schimbi locul de muncă, mai ales dacă înainte lucrai de acasă. Să faci o schimbare, dar atenție! Pentru că aici este un semnal din asta de alarmă. Să iei deciziile care te ajută pe termen lung și foarte lung. Acelea îți vor fi de foarte mare ajutor. Talismanele. Avem atât de multă chimie împreună. Poți în această lună alături de partenerul tău de viață să te simți foarte bine pentru că aveți acea energie a leului care aduce oamenii împreună la distracție și voie bună. Poți cunoaște pe cineva. De asemenea, poți sta de vorbă cu fostul sau fosta parteneră. Însă, indiferent de cât de mult v-ați iubi sau așa, uite că există aici această tensiune, acest disconfort. Este ceva ce îți displace sau vă prindeți amândoi foarte repede ca boțul de chibrit și încă nu este bine, mai este nevoie de maturitate. Dacă sunteți dispuși să lucrați împreună la această revenire, la această conexiune, sigur că se pot întâmpla lucruri foarte bune. Ești absolut minunat. Sigur că ești absolut minunat, însă, după cum spuneam, Marte și Uranus se întâlnesc acolo pe casa întâi. Atenție la corpul fizic, atenție la intervenții chirurgicale, la idei de transformare mai atipice, așa să spunem, pe care ulterior să nu le regreți. Uite, aici trebuie să faci niște reparații. Ori lucrezi prea mult și a venit timpul să echilibrezi puțin treburile astea, pentru că avem aici și Capricornul și este vorba despre un proiect în care ai crezut, dar proiectul ăsta poate duce doar de aici până dincolo. Nu este pe termen lung și foarte lung ceva ce te-ar putea susține pe tine, mai ales la nivel financiar. Poate fi vorba despre carieră, despre reconversie profesională, poate fi vorba despre faptul că cineva în sfârșit nu mai are autoritate asupra ta, tu ești liber să iei o decizie, tu ești liber să manifesti în această lună dorințele tale cele mai profunde, sau poate ai legătură cu un Capricorn, poate ai legătură cu un Rac, dar axa Rac-Capricorn, care ține de energie feminină, energie masculină, de simțire, casă, sentimente și tradiție, va fi activă pentru tine în această lună și vizează comunicarea, studiile, cercetarea, rudele îndepărtate, toate aceste lucruri. Speranța că poate fi mai bine, speranța aceasta poate produce și foarte multe iluzii și atunci Saturn și Neptun te vor ajuta să cobori cu picioarele pe pământ. Cumva se poate crea un cadru, un context prin care să fii adus așa cu picioarele pe pământ, dar pentru a putea reuși, pentru a nu-ți pierde timpul inutil într-o direcție care nu este bună pentru tine. Din nou Capricornul. Din nou Capricornul. Poți începe o afacere, poți face ceva pe cont propriu sau apar aici niște interferențe și trebuie să schimbi o direcție, trebuie să faci niște ajustări. Uite, poți bate palma, poți cunoaște pe cineva, poți lucra cu cineva, dar există o diferență de opinie aici care poate îți displace și trebuie să te adaptezi. Aici avem îndrăgostiții. Posibilitatea să cunoști pe cineva sau pur și simplu în viața ta. În această lună lucrurile vor fi mai armonioase. Vei fi foarte concentrat
Pe luna aceasta de vară, care ține de frumos, de ieșiri, de socializare, parcă cu atâta soare afară nu-ți vine să stai în casă, deși este energia predominantă pe casa ta, de aici îți vine bucuria. Și la inițiale avem Z, X, D și D. O situație care se închide. Ajungi într-o răscruce de drumuri, de unde va trebui să hotărăști ceva. Către ce te îndrepți? Care este următorul pas? Alții dintre voi aveți nevoie de odihnă, de mai multă odihnă, pentru că s-ar putea ca tot ce faceți să fie un pic forțat și să nu somatizați prin absurd în corpul fizic. Dorința mea și dorința ta coincid, batem palma, mai poate fi aici? Uite, creativitatea. La nivel de creativitate aveți nevoie de inspirație și inspirația aceasta vine doar dacă voi sunteți foarte realiști și dacă căutați în permanență să vă dezvoltați la nivel spiritual, la nivel emoțional. S-ar putea să fie atins un prag și ceva să nu funcționeze, dar în egală măsură există și posibilitatea ca voi în această lună să rezonați atât de bine cu ceea ce faceți și cu oamenii din jurul vostru, încât să fiți chiar și voi înși vă surprinși. Totul trebuie să fie dozat, totul trebuie să fie calculat și să vă luați, să vă uitați către risc într-o formă calculată. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună iulie minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!